Sami? Sami? Ana. Du-te la Ana, hai. Șezi? Bravo, mami! Șezi acolo? Șezi. Bravo! Da, mami! Ce face mami, Ana? Ce face Sami? Ce fac fetele mele acolo? Ce fac fetele mele acolo? Ce fac mamiele? Vrei să iubești, Ana? Vrei să iubești? Vrei să iubești? Da? O iubești? O iubești pe Sami? Da, mami, zi pa! Zi pa! Zi tu pa! Sami? Sami, salut! Salut! Hai, Sam! Sami! Sam! Salut! Nu vrei salut? Vrei să stai culcat? Vrei să o păzești pe Ana? Bravo! Bravo, Ana, bravo! Zi pa, mami! Ana? Tu vezi tu la Sami, nu? O iubești? Bravo! Zi pa! Zi pa, puiule! Pa! Pa, mami! Pa! Pațucu, pațucul, mami! Pa!